Salutare lumea, acesta este primul nostru vlog pe acest canal. Acum mai slabă la cea mai bună. Un Go Special Edition, nu mai știu ce an, 1900 și ceva, în fine. Furcă RST, frâne V-Brake, pe spate schimbător Shimano turnei. Și asta cam nașpa. Cam atâta la bicicleta asta. Deci bicicleta asta, cum am spus, e cea mai slabă, nu prea am ce să spun despre ea. Pe schimbătorul spate este un schimbător Alivio. Începem cu a doua cea mai bună bicicletă, este un Cube Access. Are frâne hidraulice, dacă nu mă înșel Tektro, cred. Și transmisie la schimbătoare Altus, schimbător spate de ore, schimbător față Acera, furcă XCR, foarte bună, suspensie pe aer, probabil era de așteptat, pentru că trebuia să avem și noi ceva biciclete bune, că altfel nu ne-am fi apucat de vlog, așa-i? Așa-i. Acum, cea mai bună bicicletă este un Cube Reaction, cred că este 2014, schimbător spate de ore XT, transmisie schimbătoare tot de ore XT, frâne hidraulice, cum am spus, frână suspensie Fox pe aer. Este un HPA, o bicicletă care, deci, după părerea mea, deci am avut, cum să spun, eu tot spuneam că bicicleta asta e o semicursieră, un fel de semicursieră de teren. Pentru că uitați-vă la cadrul ăsta, deci mie așa îmi pare, se pare o semicursieră de teren. Dar am aflat că nu prea îi. Deci pedalier de ore XT, bicicleta asta e cam dotată în totalitate de ore. Schimbătoare, suspensia este Fox, care e, cum să spun, o suspensie rar întâlnită pe bicicletele ieftine, pe bicicletele de buget, e foarte des întâlnită pe bicicletele scumpe, cum e și asta, o bicicletă foarte scumpă. Dacă nu mă înșel, în 2014 nouă costa 100 de milioane în banii vechi, 10.000 de lei în banii noi, cam 2000 ceva de euro. Ceva de genul. Asta a costat aproximativ 1000 de lei, pentru că, cum am spus, e slab dotată, foarte slab dotată. Și asta, bicicleta asta este un Cube, cum am spus, Access, care nou în 2020, acum costă prețul de 2000 de lei, 1900-2000 de lei, depinde. Dar acum, probabil, pentru că v-am prezentat bicicletele, acum o să facem și un videoclip, un scurt montaj de 20-30 de secunde cu wheel-uri, ce facem noi un pic, așa ca să vedeți cum se mișcă, să ziceți voi cum credeți, să scrieți în comentarii care credeți că se mișcă cel mai bine. Deci eu asta am părerea, mountain bike, cursieră de munte sau cursieră de downhill sau asta care mi se pare o bicicletă de scheme. Bicicletă mountain bike de munte și bicicletă cursieră de downhill. Prima bicicletă va fi Go Special Edition. Va face un wheelie și apoi stoppie. Să o vedem în acțiune. Bicicleta este un Cube Access 2014. Să o vedem. Bun. Următoarea bicicletă, cum probabil v-ați așteptat, era normal să fie Cube Reaction, care este cea mai bună și, cum să spun, e și cum ar veni cel mai bun care știe să dea wheelie.